Salutare tuturor! Astăzi o să vorbim despre un subiect care schimbă regulile jocului pentru profesorii de fizică din gimnaziu, resursele educaționale deschise sau RED-uri. Dacă vreți să faceți lecțiile mai captivante și mai ușor de înțeles, atunci ați nimerit unde trebuie. Deci ce sunt mai exact aceste RED-uri? Pe scurt, sunt materiale educaționale gratuite, cu licență deschisă, pe care le puteți folosi, modifica și da mai departe, fără nicio obligație. Imaginați-vă că aveți o comoară de planuri de lecție, simulări interactive, filmulețe și multe altele, toate la îndemână. Super, nu-i așa? Să începem cu motivele pentru care RED-urile sunt atât de valoroase. În primul rând, vă economisesc timp, gata cu orele pierdute creând materiale de la zero. În schimb, puteți găsi conținut de calitate, gata de folosit. În plus, permit personalizarea. Puteți adapta materialele la nevoile și stilurile de învățare ale elevilor voștri. Flexibilitatea este cheia în educație. Acum, unde puteți găsi aceste resurse grozave? Site-uri precum OYR Commons, PhET Interactive Simulations și Tsica12 oferă o mulțime de materiale de fizică, special create pentru gimnaziu. Acestea acoperă totul, de la mecanică de bază la noțiuni fundamentale despre electricitate și magnetism. Și partea cea mai bună, toate sunt gratuite și ușor de accesat. Să vorbim despre cum să integrați RED-urile în clasă. Începeți prin a stabili ce subiecte veți preda și căutați RED-uri potrivite. Combinați diferite resurse pentru a crea un plan de lecție dinamic. Folosiți simulări interactive în timpul orelor pentru a vizualiza concepte complicate. Dați ca temă filmulețe captivante pentru a consolida ce au învățat. Posibilitățile sunt nenumărate. Ca să încheiem, RED-urile nu sunt doar o soluție ieftină. Sunt un instrument puternic pentru a vă îmbogăți predarea și a ajuta elevii să învețe mai bine. Intrați în lumea resurselor deschise și veți vedea cum se transformă clasa voastră. Mulțumesc că v-ați uitat și spor la predat. Gata, ne vedem data viitoare.